Bună, dragilor! Haideți să răspund aici la un comentariu care l-am primit de la doamna Bianca, care spune așa: știți foarte bine că ciocolata poate fi de multe feluri. Da, știu, într-adevăr. Ce înseamnă ciocolată mărunțită? Ciocolata profesională e bănuț cu concentrație de unt de cacao. Ce fel de ciocolată folosiți? Folosesc mai multe tipuri de ciocolată. Ce înseamnă ciocolată mărunțită? Înseamnă tot ciocolată cu unt de cacao, cu toate că nu e varianta aceasta scumpă, da? Că nu toată lumea și-o permite. Ciocolata asta e undeva între 15 și 800 euro kilogramul. Iar eu, la mine pe pagină, încurajez pe toată lumea să facă și să încerce, da? Că folosesc și din asta. Depinde de ocazie și ce am chef să fac în momentul ăla. Dar, în schimb, folosesc și așa ceva. Și mai ales pentru videouri la care sunt doar demonstrative. Folosesc și așa ceva. Și ca să știți, asta este neagră și are un raport de concentrație de unt de cacao de 56%, da? Cea cu lapte, unt de cacao, 40%. Iar cea albă, pentru că este și albă, da? Unde scrie la asta? 25%. Și iasă. Iar eu la mine pe pagină v-am arătat. Fac și cu moșii de ciocolată ganaj. Fac ce vreau, fac pentru mine. Și testez orice. Așa că nu înseamnă că trebuie să folosim doar ciocolată profesională. Eu încurajez fetele să facă toate cu ce au. Să testeze, să încerce. Nu toată lumea își permite să folosească doar ciocolată profesională și plus nu toată lumea e cu fetărie. Multe aleg să folosească o ciocolată mai ieftină, că o fac acasă, fiecare cum își permite. Așa că să nu obligăm lumea sau să le băgăm în cap că obligatoriu trebuie să folosească ciocolată profesională. Da, nu zic, diferă gustul, nu se compară. Dar fiecare după buzunar. De aceea folosesc și în videoclipurile mele. Cum am eu chef. Altădată, când fac cu ciocolata asta bănuți, când nu vreau sau nu am, pentru că v-am spus, între 15 și 18 euro kilogramul. Depinde care tip de ciocolată o cumpărați, cel puțin aici în Germania. Și de unde o cumpărați, unde o găsiți. Nu e o ciocolată foarte ieftină, așa că folosiți, fetelor, și găsiți și în comerț. Într-adevăr, aceea e făcută pentru consum exact așa cum e, dar Lindu e ciocolată veritabilă și multe alte firme. Dacă mergeți în magazin, uitați-vă, într-adevăr, cea de cacao să aibă ciocolata neagră să aibă undeva la 54% unt de cacao, cea cu lapte 33% unt de cacao, iar cea albă 28%, 25% cum are asta, deci v-am spus, iasă inclusiv cu asta. Ganajul tot ganaj e. Și l-am făcut și cu iepuraș de ciocolată, cu moșii de ciocolată. Face alt raport, normal. Dați iasă. Vă iasă.